Bună ziua, domnilor! Vă mulțumesc pentru că ați dat curs invitației Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale pentru o dezbatere publică privind viitoarea politică agricolă comună PAC sau viitoarea politică 2020, cum îi zicem noi pe scurt, cu toate provocările lui, cu surse, cu utilizarea teritoriului, cu alimentația, opțiuni politice după 2013 și poziția României. Vreau să înțelegeți că ceea ce vă vom prezenta astăzi este un material de lucru și e o primă poziție pe care oficial o va transmite România. Se va lua mâine în ședința de guvern această decizie și este o primă poziție pe care o vom transmite mâine. De aceea am ținut astăzi să facem această dezbatere publică, ca după ce avem discuții cu dumneavoastră, ținând cont și de propunerile și sugestiile pe care ne le veți face, să putem să înaintăm, așa cum v-am spus, o primă poziție a României vis-a-vis de politica agricolă 2013. Știți, bineînțeles, că este o provocare. Este pentru prima dată când România va fi și alături de celelalte state membre când se decide politica agricolă comună și nu va mai fi jucătorul de pe margine care totdeauna se antrenează și niciodată nu intră în teren. Avem o experiență 2007 până astăzi și ea se va prelungi până în 2013 cu toate problemele pe care le-a întâmpinat, cu ceea ce politica agricolă comună 2007-2013 nu a cuprins și sunt lucruri în care a afectat, a spune eu, hai să nu folosesc cuvinte mari, dar au afectat foarte serios agricultura României și aici aș face o scurtă referire numai la faptul că ceea ce înseamnă irigații în România pe politica 2007-2013, practic, nu s-a putut acorda niciun fel de sprijin începând cu anul 2010 până în 2013. De asemenea, ținând cont de specificitatea și de faptul că sunt schimbări climatice deosebite, eu zic că acesta este un punct foarte important de care trebuie să ținem cont în negocierile pe care le vom avea cu politica agricolă comună. De asemenea, nu critic, că e ușor să critic și pe propria mea piele știu că e foarte greu să faci, dar din dorința omenească, aș spune eu, de a fi cât mai repede membri plini ai Uniunii Europene, am cedat foarte multe lucruri atunci când am negociat aderarea la Uniunea Europeană și asta ne costă. Începând de la faptul că am pornit foarte de jos cu sprijinul pe suprafață și terminând cu lucruri pe care nu le-am, cel puțin din punctul meu de vedere, asta e o părere personală, dacă discutăm de pilonul 2, de dezvoltare rurală, eu zic că a fost și este un program foarte bun, dar care nu l-am dus până la cap. Nu l-am dus și din lipsa de experiență și din lipsa de comunicare. Consider că sunt doi factori nocivi de care trebuie să scăpăm cât mai repede. În faptul, adică, de ce spun acest lucru? Pentru că trebuia să prioritizăm până la detaliu anumite lucruri, adică tip de fermă, dimensiuni optime de exploatații, inclusiv, după părerea mea, trebuie foarte rapid să facem un statut al consultantului agricol, pentru că foarte mulți fermieri și inclusiv primari de diferiți consultanți au fost încântați și de multe ori li s-a sugerat, faceți proiecte mai mari, puteți lua mai mulți bani, dar realitatea a demonstrat că nu e așa, pentru că multe proiecte au devenit nebancabile, au devenit nesustenabile din faptul că agricultorii nu aveau resurse suficiente să facă aceste proiecte și rămân la părerea mea personală, vă repet încă o dată, că trebuie să mergem în detaliu și în amănunt.
Pentru politica agricolă 2020, eu aș merge și să facem un program de așa natură în care să vedem pe zone, pe județe, să prioritizăm sectoarele și să facem chiar anumite sesiuni dedicate în sensul că asta e sesiune pentru silozuri, asta e sesiune pentru reproducție, asta e sesiune pentru alt domeniu, pentru că de multe ori am pus în incompatibilitate sectoare și care pe criteriile de selecție din start anumite sectoare rămâneau defavorabile, dar astea sunt lucruri care vor fi perfectibile. Foarte important va fi cum, vă repet, vom negocia atât pilonul 1 cât și pilonul 2. Am auzit foarte multe voci și vă spun din propria mea experiență, este și poziția neoficială a domnului comisar vis-a-vis de suprafețele mari, de limitarea subvenției pe suprafețe, cu care eu am avut tot timpul o discuție contradictorie cu dumnealui, o avem și acum și o voi avea tot timpul, pentru că nu sunt adeptul fărâmițării suprafețelor. Și indiferent că exploatația are 1000 de hectare, 2000 de hectare sau 50.000 de hectare, problemele sunt aceleași. N-am ajuns la un nivel în care să ne permitem să facem aceste departajări. Cred că putem discuta despre acest lucru probabil după 2020. România este într-un proces continuu de dezvoltare și ar fi iar o palmă dată României ca exploatațiile mari să-i obligăm să le redevină exploatații mici numai pentru un moft. Că în final se vor găsi soluții, dar cred că nu este o soluție inteligentă să facem acest lucru. Vis-a-vis de ce v-am spus, pilonul 1 și pilonul 2, e foarte important să mergem în continuare. Noi ne-am întâlnit cu mai mulți miniștri din țările membre, acum cred că 3 săptămâni sau cam așa ceva. Ne-am întâlnit cu doamna ministru agriculturii din Germania, a fost în vizită aici și printre lucrurile pe care le-am discutat este o chestiune la care trebuie să fim foarte abili și inteligenți cum o vom rezolva. Este vorba de egalizarea subvențiilor pentru toate țările. Noi am cerut o egalizare, ei nu sunt de acord, mai ales țările vechi, cu acest tip de egalizare, vor să se facă o reducere la ei și o promovare spre sume mai mari pentru suprafețe în țările noi membre intrate în Uniunea Europeană. Bineînțeles că va depinde și de Comisia Europeană, pentru că de data asta și Parlamentul European își va pune punctul de vedere, nu se mai au decizii decât de către Comisie, trebuie votat și în Parlamentul European și aici depinde cum vor fi coalițiile de țări și cum va vota fiecare țară. Este un lucru foarte important. Iar consider că din toată politica agricolă comună 2020, foarte important, acesta este un punct extrem de sensibil și trebuie să avem mare grijă cum îl negociem. Pentru că eu eram și eu adeptul, ca și orice agricultor, a egalizării. Dar după mai multe discuții pe care le-am avut în alte personalități și din Comisia Europeană și ei din alte state, pe o discuție chiar sinceră, când eu susțineam tare că trebuie să fie egalitate, că egalitate trebuie să fie nu numai pentru dulăi și pentru căței, cum le-am spus eu, și mi-au demonstrat că nu prea am dreptate și am să vă explic de ce. Există un mare pericol, există pericolul că atunci când subvenția pe suprafață va scădea foarte mult la țările care vin cu un buget mare în bugetul european, să nu mai fie interesate de politica agricolă comună. Pentru că ei, dacă vor da mult mai mulți bani decât vor primi agricultorii lor, atunci ei spun nu, mergem pe sprijinul național, fiecare țară cât poate, facem
o chestiune. Deci trebuie să facem această politică cu mare atenție, cu pași mărunți și să încercăm să ajungem acolo unde să ne fie bine tuturor. Va fi foarte delicată această chestiune pentru că să vii de la 370, 400 sau 700, cum e în Grecia, la un 270 de euro pe suprafață, într-adevăr, este o cădere extraordinară, ca și sprijin. Dar nici noi nu putem rămâne la 170-180, pentru că asta am negociat pe politica agricolă 2013, de fapt aderarea României la Uniunea Europeană și în orice caz, aici este o mare discuție, pentru că în 2014 noi atingem nivelul de 80% din cât am negociat, adică am negociat la 190 de euro în 2016, ar trebui să ajungem la această sumă conform tratatului de aderare, iar când se va negocia în 2014 suntem cam la 80%. Ideea este să vedem, aici e foarte sensibil acest punct, pentru că e greu să mă pronunț și nu vreau să dau sume sau să fac o asemenea afirmație, dar împreună cu asociațiile profesionale, împreună cu agricultorii, cu reprezentanții patronatelor, trebuie să avem niște întâlniri foarte serioase și să încercăm să nu întindem nici noi coarda mai mult decât se poate întinde, dar nici să o lăsăm neîntinsă. Un alt punct sensibil va fi și pe care noi l-am ridicat și pe care ne mai susțin și alte țări, se referă la această plată greoaie care se face pe pilonul 1 pentru fermele mici. Fermele mici, care de la 1 la 10 hectare la noi reprezintă aproape 750.000 de fermieri, și trebuie să găsim o modalitate mai simplă de control și de acordare a acestui sprijin. Pentru că este foarte dificil și sunt cheltuielile și foarte mari și aici avem într-adevăr un sprijin chiar și de la Comisie referitor la faptul că trebuie să simplificăm plățile pentru micii fermieri. Iarăși, este o poziție, deci ce sunt generale, vi le spun generale, ci e o poziție personală a mea, iarăși vă spun că o poziție personală a mea, eu aș vrea ca din 2013-2020 să ridicăm pragul la care acordăm subvențiile, că a acorda subvențiile la 1 hectar, nu, haideți să fim serioși, am făcut-o mai mult ca și o formă de popularitate, de atragere de voturi și de, să-i spunem mai corect, de protecție socială. Eu cred că nu va fi niciun impediment dacă vom ridica undeva la 4-5 hectare și atunci chestiunea asta cu asocierea și cu exploatarea va fi o chestiune care ar duce la comasarea terenurilor și la realizarea unor exploatații viabile. Aici, iarăși, foarte important ce decizie politică va fi. Și iarăși avem o mare problemă, că dacă mi-aduc aminte 2014-2013, atunci iar sunt alegeri în apropiere și iarăși în loc să luăm cu ochii iluminații ai minții, vom lua decizia cu interese. Dar mă rog, până atunci poate considerăm că nu numai votul este important și că România nu poate progresa dacă o ținem tot timpul ca o țară arhaică.